Da, am uitat. Salut și bine m-am găsit la un nou episod din Critical Ops. Hai să continuăm să vedem ce reușim să facem în episod de azi. Vom continua cu no match și dacă m-ați văzut la început, mi s-a băguit iarăși la pedul sau cum se zice. Și mă enervează chestia asta. Și dacă vă place și mai aveți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și vă mai face pe viitor. Că am văzut, seria de Critical Ops începe să devină mai apreciată, o gadă la șoia. Am rezolvat puțin din problemele cu lagul și în momentul ăsta sunt pe un server de români, care eu l-am creat. M-am jucat pe un server și am întâlnit un român și mi-a zis: bă, poți să faci și tu un server... Dă-i ce l-a lipit. Poți să faci și tu un server să ne jucăm împreună, că era numai englezi și englezii ne înjurau. Și am făcut serverul, am mai intrat alți români și lumea a fost fericită. Așa. Sper să apăsați butonul de like, fiindcă se observă că sunt mai nașpa. Mă simt atât de nașpa, fiindcă acum să vedem. Mi se băgă. Nu mi se băgă. Boss! Hai că nu se băgă. Așa. Stai. Asta să las sus. Să nu se vedeți mai. Fuck! N-ați văzut nimic. Ce trebuie mă să trage? Nu mă gândea. Încearcă toată lumea, știți. Bă, ești nebun ce l-a luat atât de frumos. Încerc să mă abțin, să nu scriu pe cea, fiindcă să-i zic tipului că majoritatea stă în B. Da, în momentul ăsta nu se vede. Dar eu în real life, în momentul ăsta, am telefonul spart. Adică nu telefonul, folia de sticlă. E atât de nașpa. I-am spart folia de sticlă. Ia măcar bine că am avut-o, știți că îmi spărgeam telefonul. Și pai de pula mea. Ia mă că e bună arma aia, de damage chiar dacă treci cu doar 3 glanțe. Ce nașpa e când mori și n-ai ce să faci decât să vorbești cu abonații tăi. Oricum, dacă e ocazia... Dacă e să aveți norocul să-mi găsiți serverul, se numește Român cu Vlad 055. Stai puțin. Uite cum vedeți sus. Mă mai joc ocazional. Și dacă intrați, vă jucați, apăreți poate în filmare. Că uneori joc și ca așa mi-e chef. N-ai rost să fac. N-ați văzut nimic, nu mă uit la Max Infinit. Cred că deja pot să pun alea de la alte canale pe, să nu le mai las pe privat, fiindcă oricum ce contează. Nu! A, mă, atât de aproape. Asta e a... E Frankie spre la spate. Oh, ce kill! Asta stă aici. The reload sau poate a dat la banan. Black Death. Avea. 6 în 4. Bă! Ce prost. De ce are la număr de telefon? Poate îl sun. Glumeam. Deja mă plictisesc eu. De ce te uza ce? Știu că e cerul frumos, dar du-te și omoară pe ăla. Chiar mă plictisesc. În momentul ăsta trec pe Critical Ops, început să mă enervez. Apropo, cu telefonul mă dus eu le iau la școală, știți? Și cum să nu-mi cadă din buzunar? Mi-a căzut și s-a făcut fact. A căzut pe scări în jos. Fiți atenți cum mă moară în 3, 2, 1. Ha! Da,
Eu v-am zis că moare. Așa. Să luăm și grenadituri. Acum, în momentul ăsta, se observă că mi se mișcă jocul, dar mult mai bine. Mi-am dat singur flash. Oricum, deja se ferește asta. Că am observat mai nou în Critical Ops. Dăm oraș în cealaltă parte. În Critical Ops, mai nou, dacă, de exemplu, cantă de bombă spre tine, nu te afectează. Ca și cum n-a afectat deloc. Că s-a întâmplat de multe ori să dea unul. Ei, ok, da. Credeți cu ea? A fost bomba mea. E mult mai amuzant când te joci tu decât să te spectezi pe alții. 3. Cine pe... Ok, se pare că nu știu pe primul loc. Cam 5 dead-uri și unul are 4 kill și un dead. Dar nu înțeleg, prin ce se pune aceste chestii? Nu mi-am luat grenăzi. Văd că au schimbat locul unde plantează. Se ducă na. Da! Nu știu. Ce-o fi? Întreabă mama. Ce-o fi? Întreabă mama mea ce să mâncăm în seara asta. Ce-o fi? Nu contează. Ba sunt, că mami mi-a zis că mai sunt. Mai sunt. Da, da. Oh, nu. Hai că unul l-am omorât, mai sunt încă două. Haha. Hai că mă ridic 5 kg 5 de. Și cât a zis? Da, mama e. Ia așa mi-a dat să-mi iau grenăzile. Nu s-a dus în a. De going a. Am băgat ca să nu mai stau să scriu. Am băgat un voice chat. Voi nu vedeți capăt, dar eu apăs să fac un buton care mă registrează, știți? Ok, nobody's here. Let's... De fapt, nici nu știu de ce vorbesc în engleză, că ăștia strămâni. Ok, bravo, tip. Bravo. Bine jucat. Așa. Acum trec și de astea. Ca băieți. Mă duc lumea direct. Nu sper că se duce în beștis, măcar să fie beau, sigur. Stai că rămân cu acolo în mână. N-am vrut să trag. Și mie mi s-a întâmplat să dea un flash atât de random că am dat eu în momentul ăsta. Salut! Salut, tipule! Ce faci? Știi pe acasă? Asta e nou că nu m-am uitat. Ia uite că vă să ridica. Ce faci, mă? Te-am luat somnicul. Tindeți bine flip, fiți că mă distram și eu. Așa. Am zis cam de curând, dar să terminăm încă 3 win-uri ca să terminăm acest minut episod, deși nu cred că o să mai facem direct pe toate, dar dacă eu o să mai facem încă 5 mini-meciuri. Flash out fix la mine.
Hai, ne fi cu minte, nu mai da cu piciorul. Uite-l. Fucking pizza of shit, care a dat flash? Hai că l-am omorât. Fuck. Care a dat? Fuck! Măcar să mai luăm niște bonus. A, nu se pune. Sunt cowboy cu pistolul ăsta, ce naibii. Câte tiruri am? A, 85 de aturi. Hai că mă ridic. Oricum, băga mea și piciorul. Fac, eu mă întorc cu spatele. Haide. Intru cu mortul casă. Planting. Bravo, ce se întâmplă? Bă! Ok, asta a fost ciudat. M-a sunat un prieten. Stați o clipă. Bun, și-a prevenit, din păcate, am avut niște mici probleme, am vorbit cu acel prieten că e posibil să-l întâlnesc că eu după asta o să mă joc niște Clash Royale. O să mă joc niște Clash Royale cu el. O să sun pe Skype, să sper că data asta să meargă să mi se audă vocile. MP7. Ăla, să știi că tipul ăla mă greu. Nu, oricum n-aveam ce să-i fac. Uite. Nu, n-are ce să-i fac, o să explodeze. Oricum, sper să-mi dați like-uri, mai ales că tipul ăla a început să lasă cu mine și cea mai nașpa chestie s-a întâmplat. Sorusa are o soră mai mică și nu știu cum a reușit, că nu mi-a zis, dar posibil mi-a dat anunțul că a înghițit o mică jucărie din greșeală și a început să plângă. Și a fost, e nașpa, gândiți-vă, aveți o surioară mică și înghiță din greșeală. Bă, dar ați văzut și voi câte gloanțe am dat, ce naibii, are hack-uri. Toată lumea are hack-uri pe jocul ăsta, ce naibii. Ați văzut și voi cât am tras în el. Oh my god. Nu mai rezist la jocul ăsta. Mi s-a spart deja telefonul, dar cred că o să-l sparg eu de-al binelea. Așa. Neața cu Răzvan și Dani, Răzvan și Dani. Nu știu, m-am uitat atât când eram la bunii, dar... Uite-l! Hai că i-a dat rectă. S-a dat timp flipped. 8 la 7. Cred că s-a dat bine. 15 minute, hai că mai facem câteva minime.
O să încheiem episodul și deja mai lungit decât mai mult decât vreau eu. Dar am avut într-un moment dat. Să mor eu aia mult. Mă nimerez și eu nu pot. Fucking piece of shit! Nu știu cât mai rezist în acest joc. Mă enervez în fiecare match. Că mă ia atât de random. Oricum, în legătură despre acel tip, îl cheamă Robert. E un tip chiar foarte treabă. Nu l-am mai văzut, sincer, de ceva timp. Stăteam cu el când mă duceam la bunici. E foarte de treabă, dar sincer îmi lipsește prea mult. Nu l-am mai văzut de o grămadă de timp. Robi, dacă te uiți, îmi lipsești. Mai vorbim ocazional pe Messenger, dar crezi-mă. Una e să vorbești față în față cu prietenul tău, dar alta e să vorbești prin camera unui telefon și să nu-l simți aproape de tine, știți? Da, dar bine. Eu mâine o să apară mai un episod sau două pe canal, fiindcă eu am cert pedagogic. Nu știu dacă voi aveți, dar eu mâine am cert pedagogic și fucking piece of shit! Și o să apară un episod sau două mâine pe canal. Nu știu, acum depinde de timpul care să am liber, că poate o să muncesc prin casă, cine știe. Așa. Cred că în curând o să punem... Oh, hai că mi-a plăcut asta. Așa. Vreau să ne ținem o comunitate cât mai mare pe canal, că sincer suntem doar 13 abonați. Vreau și o mai mare, adică 13 nu îmi place. Dar aș vrea și o comunitate cât poate de interagere la mișto. Alo, uite. Eu vedem că n-am luat-o. Nu se poate, e soarta. Cred că o să facem de 20 de minute. Adică Critical Ops n-a mai apărut de mult și asta va fi o scuză ca să filmez și mai mult. Adică, oricum eu de obicei filmez mai mult de 20 de minute, dar trebuie să stau la editat și mai scot din părți. Dacă aș lăsa, ar dura o oră. I-a intrat cu mult în casă. Îmi place cum au texturat armele. E un joc... Deja intru în alte detalii, dar e un joc prea bine făcut Critical Ops, dar are probleme cu lag-ul, dar sincer îmi place, mă mai enervez foarte des, dar nu există jocul sau nu te enervezi. Există, dar simți acel suspans că e posibil să pierzi și să câștigi pe ultima 100 de metri, știți? Uite, facem episodul și de mai mult de 20 de minute. Bine, acum depinde cât îl las eu, dar zic că până cât a filmat și mai face și win-uri. Amândoi trebuie să răm random. Nu.
Măcar îl ia asta. Nu te cred cum l-a luat, ești prost. Încă un minimum sau două, că în curând câștigăm. Că nu, dă-i televizorul mai încet, că mie că poate se aude prea tare. Dacă în curând va apărea luni, bine, așa am planificat ce de colegul meu. Uși, ce m-a speriat. Dacă o să facem colegi autole în partea ta. Bă, ce bun am justa camper. Ești prost! Nu. Sar peste și ajungem direct la tura următoare, că deja nu mai ai chef să aștept. Așa ne-am reîntors cu tura următoare. Deja mie nu se mai stau să aștept, să fac așa. Bine, deja. Da. What the fuck? Ok, deja mă dați pe pauză. Nu mai trebuie. De oricum, sper să-mi dați like pentru că am îmbunătățit jocul. Dude, am tras. Nu mai ai cum mai decât asta. Ne uităm mai. Ofti că deja trecem peste limita care am propus-o. Dă-i reload. Da, și ce ai făcut? Atunci l-am cuțitul. Hai cu pe 90 că trage haotic. Завтра да. Fucking piece of shit. Hai, am dat decisiv. Asta chiar trebuie să o filmez. Hai că mă duc prima oară cu shotgun. Tra-la-la-la-la. Da, eu după episodul ăsta o să filmez Clash Royale cu acel băiat. Holy fuck! No, suntem fucked. Very fucked. Mai ales că unul e FK. Nu te mai bine, boschete.
Bun, și cam atât cu acest episod din Critical Ops. Nu uitați, dacă vă place și mai vreți episod din Critical Ops, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!